Dragilor, bine ați venit la un nou dialog cu Darius Mârza, proprietar Wonderland Resort în Cluj. Darius, bine venit în București, că de data aceasta suntem în București. Marinela, bine te-am găsit și, în primul rând, fii atentă. Ai văzut, nu? Ce evoluție am, ce haine am venit, cu ce haine am venit la capitală. Pur și simplu am zis, dacă toată lumea vrea să evolueze, să evoluăm împreună și noi cu lumea. Și, da, să știi că treaba cu capitala, că o zici că m-ai invitat aici la tine acasă, în fruntea țării, să știi că am început să îmi placă la capitală, că părerea mea este că bucureștenii au o părere mult mai proastă despre ei decât am eu sau avem noi despre ei. Adică mie mi se pare chiar că sunt în trend, că sunt super așa cu moda, îs pe val, cum ar veni din toate punctele de vedere, și eu apreciez mult și încercăm și noi ăștia care venim din provincie să ne mai tragem după ei, așa, să ne fie un exemplu. Nu tot să venim la capitale să nu învățăm nimic, așa că am venit mai bine îmbrăcat de data asta. Da. Să știți că l-am prins pe Darius într-o zi în care are multe interviuri, întâlniri. Ești atât de activ în ultima vreme, Darius, încât eu zic că mănușă-ți vine activitatea asta nouă în care inspiri, motivezi, dar și inviți oarecum și românii, dar nu numai, să profite de ceea ce România poate să ofere în materie de turism, în materie de vizite. Așa că... Să fiu sincer, Ia. am avut un maestru și ca orice ucenic destoinic mă străduiesc să ajung și să, poate vreodată, să visez în a-mi depăși maestru. Eu zic că la ritmul ăsta, Darius... Dar, da, împreună chiar putem fi ambasadori reali ai României, să facem treabă faină și bună. Asta e adevărul. Apropo de ambasador și apropo de invitată, iubitorii de frumos să viziteze România, ce poți să-mi spui de vizitatorii care se întorc la voi? Sunt? Cine sunt? Păi, majoritatea care se întorc, din păcate, oamenii noi puțini vin. Asta înseamnă că, indiferent cât de mult îți place un lucru, foarte greu poți determina și influența alți oameni, pe când, mă refer clienții pe alți clienți, dar clientul care odată a venit e super dornic să revină și am care, de când am făcut primul sejur, ori participat la toate și am destul de mulți așa, adică poate cam 50% din timp am aceiași oameni de ani de zile, de toate sărbătorile și am așa, care au venit o dată de Crăciun, au venit după aia la toate Crăciunile, care au venit o dată de Paști, au venit după aia la toate Paștile, care au venit o dată de Revelion, sunt primii care își fac rezervare pentru data viitoare la Revelion, dar din cauza că crește strict numai așa organic, nu știu, nu-i deloc ceva viral sau așa efervescent, atunci trebuie multă răbdare, multă reziliență și așa, pas cu pas, faci treabă bună, dar real în timp. Știi? Deci, toată lumea revine, toată lumea entuziasmată, dar nu se propagă pe cât de tare m-aș fi așteptat eu, că dacă... Noi totdeauna așa am avut feeling că dacă faci un lucru wow, trebuie repede să se propage. Dar vezi tu că, din păcate, trăim vremuri în care non-valorile și negativul se propagă cel mai tare și fake news-urile și lucrurile reale, profunde, muncite, îs mai trecute cu vederea. Adică nu devin virale. Nu. Și subiectele. Am văzut că toată lumea trebuie să pună subiect super dur sau așa uluitor, semi-negativ,
cu tot felul de conotații ca să-ți atragă atenția, ca să deschizi. Dacă pui un lucru wow, dar pozitiv, Nu are atâta succes și atâta... nu, exact. Nu prinde atât de Nu prinde- rapid la public. Nici nu contează ce scrie înăuntru. Dacă scrie acolo că o poză cu Bolojan dezbrăcat și e podcastul cu noi, să vezi că o să avem viral să fim. Dacă scrii că ceva frumos, că de cultură, de nu știu ce, deschid 1% din oameni. Apropo de știri, de ce prinde, ce nu prinde, în materie de trenduri în Horeca, ce poți să constați având în vedere activitatea ta secundară, că principala este atât de solicitantă, întrucât... Nu că toate le îmbin, chiar destul de armonic și cum trebuie. Păi, eu zic că trebuie să ne impunem și trebuie să ne dorim să fim, așa trebuie să ne demonstrăm patriotismul și iubirea față de țară, că cheltuim în țara noastră și eu am mulți de la sejururi care efectiv așa zic că au ales să-și cheltuie toți banii cunoscând și descoperind propria țară și am care sunt și primari și oameni așa cu influență și zic, bă, nu, noi ne-am impus că până, nu știu, ultimul și toate colțișoarele din țară să nu mai mergem afară, așa ca un fel de determinare de a rămâne banii și a crește economia țării. Și am văzut mulți oameni determinați așa și da, încerc să le iau exemplu și problema e că românii sunt un pic așa fuduli și le place mult să meargă, să dea bine în Insta datorită distanței față de țara lor. Nu neapărat că dau peste servicii mai bune, nu neapărat că au mâncare mai bună, mai gustosă. Că mergi de multe ori la all inclusive-uri, știi? Și ai super multe lucruri colorate, dar în esență n-au niciun gust, nici măcar unul. Adică eu am pățit la multe hoteluri din astea de all inclusive din afară, care, hai de capul meu, am înnebunit, pur și simplu, nu mai erai bun de nimic, numai când vedeai atâtea deserturi și atâta de variat și de colorat și, hai de capul meu, cât am eu o sală întreagă numai de deserturi. Și când colo erau numai în forme diferite, cu nuanțe diferite, adică cu coloranți diferiți și în esență, dacă ai mâncat, ai gustat una, nu-ți mai trebuia tot sejurul, că nu era nimica wow sau nimica aparte. Și mai gustai de încă una și te dai seama că numai forma și culoarea diferă. Deci părerea mea este că nu varietatea asta bolundă contează, ci gustul. Adică și dacă ai 3 lucruri, o prăjitură adevărată cu mere, o prăjitură adevărată cu nu știu ce, dar să fie adevărată, frate, să aibă gustul care trebuie, să fie ce trebuie. Face mult mai mult și majoritatea lumii a început să pună preț pe gustul efectiv autentic și autohton și să fie ce trebuie, frate, nu să-ți ia ochii. Că majoritatea lumii că să-ți ia ochii, să-ți ia ochii. Te le face. Hai să ne mai uităm, să trecem și de treburile astea de ambalaj. Știi? Să vedem în profunzime. E ce trebuie sau nu e ce trebuie. Așa cum vă spuneam la început, mai ales celor care nu-l cunosc încă pe Darius Mărza și îl descoperă în acest context sau poate știu unele informații, nu foarte multe. Vă invit, dragilor, să urmăriți materialele pe care le-am realizat până în prezent la Wonderland Resort în Cluj, unde am surprins inclusiv un press trip extraordinar pe care l-am realizat cu 40 de jurnaliști din 12 țări, în care aceste
persoane, acești jurnaliști, tour operator, au trăit personal experiențele și activitățile pe care Darius împreună cu echipa le oferă la Wonderland Resort. Așadar, urmăriți neapărat materialul pentru că este absolut o inspirație și o motivație, de ce nu, să apreciem și mai mult ceea ce găsim acasă. Și vă invit totodată să urmăriți și podcastul ca să aflați povestea lui Darius și cum s-a născut Wonderland Resort. Dar astăzi nu pot să nu profit de ce ai spus mai devreme, și anume experiențele pe care le-ai trăit în afară, și vreau să te întreb dacă au fost anumite experiențe sau vizite sau trăiri care te-au inspirat în a realiza ceea ce este astăzi Wonderland Resort. Da, și am avut o chestie foarte interesantă anul ăsta, așa mi se pare aproape imposibil de demonstrat științific, că dacă faci probabilistic este imposibil să se întâmple. Și fii atent. Eu, chiar la început, când vreau să fac unitatea asta de 5 stele să fie cea mai șmecheră din Europa și wow și așa mai departe, m-am întâlnit cu directorul cu CEO de la Turkish Airlines. Și zice, le-am povestit eu că trebuie să veniți, să vedeți, să bla bla. Zice, fii atent, dacă vrei real să fii așa, să ai șanse să fii top 3 în Europa, trebuie să mergi, și mi-a dat unde trebuie să mă duc în Turcia. Și în scala e numărul 1 din Turcia și acolo trebuie să mă duc. Da. Și direct, că am ieșit de la el din birou, direct am căutat și mi-am cumpărat bilete și ne-am dus. Acolo a ieșit băiețelul, al 4-lea copil, acolo și fix de ziua mea, fix la recomandarea lui. Da, nu asta ca asta, că nu asta e treaba. Dar e faină și asta. Nu asta am vrut să zic, ci că a venit o agenție printre cele mai mari din țară și zice, noi reprezentăm și trebuie să aducem un brand în România și să-l facem cunoscut. Și o ales locația ta, că li se potrivește cel mai bine, o ales locația ta de prezentare de unitate. Și ei ori dat acolo, m-ar veni mai mult SRL-ul, mai mult nu știu ce, și până în ultima instanță nu mi-am dat seama că e vorba fix de ăștia. Așa, și fiind la mine acasă, fiind eu gazda, au zis, tu trebuie să începi seara. Și când mi-au dat desfășurătorul și când am văzut despre ce e vorba și despre cine e vorba, am înnebunit, zic, ai de capul meu fix hotelul, resortul, la care eu clar am furat multe idei, clar m-am inspirat maxim, clar mi-a fost etalonul meu și direcția și scopul de a întrece, fix ei să vină să-și prezinte resortul la mine în România, fix la mine în resort. Mi se pare ceva așa incredibil. Și m-am pregătit și am făcut o prezentare, singura prezentare din viața mea la care am avut PowerPoint și slide-uri și așa. Din cauza asta am fost mai stângat și am fost așa un pic mai constipat din punctul ăsta de vedere, că era prima dată când trebuie să mai gestionez și treaba asta, dar am dat pe spate, am prezentat cam de vreo 5 ori mai de impact decât ei care și-au prezentat resortul și business-ul lor. Mi-a scris reprezentanta lor de 10 ori după aia că wow, ai de capul meu, așa, și da, real îs foarte adevărați și îi recomand maxim, Max Royal se numesc, și da, mult m-am inspirat din tot ce au făcut ei acolo și au creat ca feeling, ca energie, ca activități, ca și treburi, și da, au fost fain. Și v-am zis, experiența prima că băiețelul de acolo îi, și după aia ne-am mai dus încă o dată cu el mai mărișor și aia le-am dat, zis, vedeți, primul impact când
când s-a dat jos și a intrat în resort, versus că, uitați, pe fotoliul ăla a fost creat. Și no, am glumit mult cu ei și așa și a fost foarte, foarte mișto treaba. Dar apropo de inspirație și că ai fost inspirat, ce părere ai de mentorat în România, având în vedere și activitățile, nu știu, al doilea, al treilea job, câte pălării reușești să porți într-o zi? Păi, știi cum e treaba? Eu cred că amândoi am ajuns în primul rând la maturitatea, ca să nu zic vârsta, Nu zici. la maturitatea în care trebuie să întoarcem din experiența noastră, din darurile care ne-au fost oferite, să le întoarcem societății. Și cred că ne intră în atribuțiune treaba asta și e obligatoriu să nu fim egoiști și să le ținem numai pentru noi. Și ăsta e motivul pentru care am ales să ies public, fiindcă niciodată nu am zis că nu voi ieși. Întotdeauna am zis că când Dumnezeu își va termina antrenamentul cu mine, la toată lumea le-am spus așa: încă nu-i momentul, încă nu-s pregătit și încă nu mi s-a îndeplinit viziunea prin care îmi zice că din secunda asta trebuie să întorci maxim și proiectul tău să se focuseze în a întoarce înapoi societății din toate punctele de vedere. Și, practic, am zis clar că nu ies din orgoliu, nu ies din mândrie, ies când îs super degajat să răspund la absolut orice întrebare, în orice context, să nu mă rușinez de nimic, să pot să fiu 100% autentic și să mă pot să mă întrebe oamenii orice și de obicei și să aduc plus valoare răspunzând la întrebarea respectivă. Știi că altfel așa să dai în burtologie și în demagogie, sunt care numai cu asta s-au ocupat toată viața lor și asta e profesia. Nu vreau să calc pe urmele lor, nu vreau nici să-i copiez și nu despre asta e vorba, știi? Deci, practic, da, eu zic că de acum trebuie să ne fie menire treaba asta de a întoarce societății, de a aduce aportul nostru, influența noastră pozitivă în societate ca să facem lumea mai bună. Nu se poate dacă toată lumea care e capabilă și care poate să stea în proiectele lor, aia e o dovadă cu mine în frunte de egoism, că tu stai în bula ta și produci numai pentru bula ta și pentru univers, îți creezi propriul univers. Dar nu despre asta e vorba în lumea asta, e vorba, ok, cu treaba asta, făcând lucruri, ai dobândit experiență și ai acumulat, că altfel degeaba povestești de oameni din cărți, dacă nu vorbești din inimă și din ce ai trăit și ai simțit și ai pățit tu în viața ta. Și atunci, practic, despre asta e vorba, să ieșim din bulele noastre, din proiectele noastre și să nu lăsăm numai non-valorile și oamenii incapabili, să ne mirăm noi tot, să-i arătăm cu degetul că, bă, uite, ăia. Bine, dar pe tu ce ai stat? Ai stat egoist în proiectul tău, ți-ai văzut de treburile tale și bați din gură. Nu ești mai presus decât ei. Adică dacă vrei, trebuie să iei atitudine și real să îți aduci aportul în societate. Nu așa să stai numai spectator, să bați din gură. Având în vedere cele spuse mai devreme și demersul tău și activitățile pe care le desfășori zilnic în acest sens, ce poți să ne spui nouă, mie, celor care ne urmăresc despre generația viitoare, următoare? Numai lucruri senzaționale, îi iubesc, îi apreciez maxim și mă și justific, de așa ca o paranteză. Toată lumea asta trebuie să creadă și să spere, că altfel cum crede careva că îi va fi bine la pensie? Cine, frate, să-ți dea pensia dacă nu generația următoare care trebuie să producă și să muncească? Aia, unul la mână și doi la mână, cum poți să speri la o societate bună și pozitivă dacă tu nu crezi în oamenii care vor fi baza societății respective? Așa. Și să-ți răspund, că nu ți-am răspuns. 1. Sunt niște oameni atât de emancipați,
care au trăit și au în ei inclusă tehnologia. Practic, ei s-au dezvoltat și au crescut împreună cu tehnologia și, practic, ei o să o folosească într-o dimensiune pe care noi nu o putem concepe. Mai mult, îți de o creativitate ieșită din comun. Adică, practic, ei și dacă tu desenezi un tablou, ei cred că e interactiv. Ei îl văd automat 7x și din toate punctele de vedere ei văd totul 7D, cum ar veni așa, în sensul că nu X, că D am vrut să zic, că, uite, îți dau un exemplu, este la o înălțime mare un banner și este desenat că e o firmă de instalație, un WC-ul. Și stăteau așa copiii mei și se uitau, dar cum să urcă ăștia, frate, să folosească WC-ul ăla? Ei tot văd spațial, văd 3D. Ei și imaginau cum se ridică capacul, ce se întâmplă acolo. Ei nu au o viziune 2D, ei nu înțeleg la ce e un tablou, ei pătrund, frate, prin lucruri. Deci este de o creativitate ieșită din comun, fiindcă au crescut și s-au născut în era asta creativității. Noi suntem mult mai, așa, cu pixul, cu foaia, cu ăsta, cu alte treburi și noi trebuie să avem pe hârtie, trebuie să nu știu cum. Ce crezi că trebuie să facem altfel sau mai bine sau mai mult în relație cu ei? Da, dar le spun și lor și părinților că din cauza că noi nu credem în ei, nici ei nu au încredere în ei. Și prima problemă majoră a lor, că nu au încredere în ei. De asta din cauza întregului context. Că dacă toată lumea nu îți dă în cap și nu îți inspiră credibilitate și încredere în jurul tău, n-ai cum să ai încredere în tine. Deci, în primul rând, ei trebuie să aibă încredere în ei, dar susținuți de noi, noi să le oferim încrederea lor. Asta e totdeauna, asta le zic și lor, bă, frate, că chiar acum ultimele interviuri care am dat săptămâna trecută, și multe am dat numai cu copilași și cu copii, că s-au apucat acum copiii și fac o grămadă de podcasturi de minuni, acum în trend. Și toți mă aleg pe mine să spargă gheața și toți se stresează, să nu știu ce, să nu știu cum, să agită, să perplexi. O încredere în tine, cum? Asta, tu ești senzație aici, ce te tot a zis că te fustăcești? Lasă-te-i pace, citește acolo frumos, uite-te și la Marinela, e artist aici, tot cu laptopul, face ce te agizi. Așa, și asta le zic, le lipsește încrederea. Da, e un lucru simplu, că vine cu timpul și cu maturitatea. Doi la mână, focusul le lipsește și le zic, mă, fii atent, voi aici să fiți foarte, foarte atenți și prezenți și în orice lucru faceți. Și cum? Foarte simplu, exact cum ai făcut tu. Ți-ai pus pe profil de să nu te deranjeze nimeni când ești canalizată pe o treabă să o faci. Și zic, voi sunteți super distrași. Gândiți-vă la mine că eu nu mi-am făcut niciun cont de nimic de social media, așa ca să nu fiu defocusat. Mai mult, și când fac orice în decursul unei zile, câte 2 ore îmi țin telefonul închis, după o oră mi-l deschid, rezolv problemele, 2 ore iar mă focusez, fiindcă altfel n-aș rezolva nimic. Aș începe 5 lucruri nerezolvate. Pe când încep un lucru, îl termin, îmi deschid, rezolv problemele. Îmi fac următorul și atunci fac toate 5 lucrurile bifate până noapte. Altfel, faci 5 lălăieli între 2 imagini de YouTube, 10 scrollări de Insta și încă 100 de postări de nu știu de care de TikTok. Și nu merge așa, fraților, trebuie să fiți focusați. Și aia e problema, că voi nu sunteți focusați, nu sunteți acolo, trup și suflet, nu sunteți atenți. Deci, trebuie să vă impuneți treaba asta prin autodisciplină. Aia nu e complicat, că îți zici, băi, vreau proiectul ăsta să-l fac, mi-am închis toate sursele de poluare și fac treaba respectivă. Da, și 3 la mână, tot asta le zic, și altceva nu este, că trebuie să își dorească să fie prezenți în comunități și cu prietenii și nu numai să trăiască virtual pe rețelele de socializare, real să socializeze.
Noi nu avem treaba asta, că la noi foarte mult networking și foarte mult, încă poate prea mult, acum, adică non-stop, numai chiar asta se face, adică nu trebuie nici în extrema cealaltă, dar nici în extrema asta la altă, numai virtual, fraților. Trebuie interacționat, trebuie oamenii să simtă vibe-ul, să simtă inima, să simtă energia ta. Și da, le zic, trebuie voi să găsiți măsura potrivită și echilibrată între viață socială, să vă simțiți între voi, și viață virtuală. Nu merge numai viață virtuală, dar nici numai toată ziua ca bârfitoarele, clevitoarele pe prispă la povești. Deci trebuie armonizate astea două. Dar astea sunt singurele 3 lucruri ale lor, foarte ușor corigibile și nu în capă de lume. Foarte ușor. Foarte bune sfaturi, Darius. Și pentru noua generație, și pentru tineri, dar și pentru toți ceilalți care au un plan și vor să-l ducă la bun sfârșit. Ce se va întâmpla în perioada următoare, în lunile următoare la Wonderland Resort? Începe odată sezonul de evenimente și da, ne bucurăm că, sincer, până n-am avut experiența cu pandemia, era așa, cât de rupt suntem. Am avut odată 92 de zile, în fiecare zi, în fiecare noapte, în toate sălile, fix anul de dinainte de pandemie. Și atât am hulit, la sfârșit nu mai puteam zice, vai de capul Și vorba meu, aia, ai grijă ce îți dorești, că să poți îndeplini. Exact. Și nu mai știam în ce zi îs. Eram terminat în toate punctele de vedere. Eram așa toți, eram ca niște roboți, tensionați, ne certam, irascibil maxim, că așa-s oamenii când sunt obosiți. Și de atunci am zis, să fie oricât de muncă, nu mai văităm, nu mai plângem. Și acum cu drag îmbrățișăm cât de multe evenimente și să înceapă sezonul să fie cât de plin. Care e evenimentul pe care îl aștepți cel mai mult anul ăsta? Femeiul? Acum știi, da. Festivalul familiilor, din cauza că, da, eu fiind familist convins, punând familia pe planul zero, da, am dedicat treaba asta ca așa un fel de semn de exclamare că dacă nu ne dorim și nu ne luptăm să fie familia unită și să înțelegem că trebuie să promovăm familia sănătoasă între un el și o ea, care întemeiază și încununează prin a avea un copil. Asta e o treaba firească pe pământul ăsta și așa e definiția familiei și așa ne perpetuăm pe lumea asta. Altfel, n-ar fi existat numai o singură generație și n-ar fi existat nici noi, nici bunicii noștri, nici nimeni pe lumea asta dacă nu așa s-ar fi construit. Și lumea acum divaghează tare de pe lângă subiect și de pe lângă firesc și normalitate și da, trebuie atras atenție că asta este unitatea structurală a societății, așa numai poate funcționa în armonie și sănătos societatea, că real singurul lucru care te dărâmă cu totul în viață e când ai dezechilibre, tensiuni și sfadă în familie. Așa, aia te termină psihic și nu ești bun de nimic și nu dai randament și rezultate pe nicio direcție și niciun domeniu și pe niciun plan. Și atunci trebuie întotdeauna să căutăm armonie, pace, liniște în familii, că de acolo ne tragem în primul rând energia și echilibru și liniștea care avem nevoie să putem da randament pe alte direcții. Deci e foarte, foarte importantă treaba asta. Și atunci toată lumea acum nu e curioasă, numai să dezbine societatea din toate punctele de vedere și din cauza asta dezechilibre mari și prăpăstii mari între oameni. Și apropo de treaba asta, fii atentă,
că merge și cu ce mi-ai întrebat înainte, ce recomand maxim părinților, lăsați-vă învățați de copii, lăsați-vă îndrumați, furați din tehnologie, din ideile lor, că dacă nu, întotdeauna a fost o super prăpastie între generații. Dar acum, prăpastia pe care pui și AI va fi atât de amplificată și de accelerată și de mare diferența între generații, încât nu o poți defini și descrie în cuvinte dacă nu se lasă puțin părinții învățați cu tehnologia de către copii. E foarte important acum din cauza că lor li super la îndemână, poți să zici în ADN-ul lor, și la noi nu e așa, că e mai peste mână, și atunci se amplifică diferența asta între generații tare. Acum, dacă nu mergem cu revoluția tehnologică, înainte a fost revoluția industrială, acum e revoluție tehnologică, și dacă de tehnică și de tehnologie, și dacă nu o îmbrățișăm, vor fi foarte mari diferențe. Și păcat că numai un pic trebuie să ne lăsăm ghidați ca maturi cu înțelepciune și maturitate. De adolescenți. Și practic despre asta e vorba și în ce mi-ai zis tu, că facem acum și noi, ca acum 100-200 de ani când a fost revoluția industrială, facem acum parte reală dintr-o revoluție mare a AI-ului, de care nu trebuie să se teme lumea deloc. Să fie fără frică, din cauza că treaba asta așa. Dacă facem cu pasiune, cu dăruire, cu implicare ce facem, nu o să ne fure locul de muncă și viața niciun AI, niciun robot. Dacă tăiem frunze la câini și facem umbră pământului, mult mai ușor va veni un roboțel să ne înlocuiască. Dacă mergem la servici numai de dragul de a trece vremea și de a ne lua salariu, mult mai ușor și vom fi de înlocuit. Dar dacă ne punem noi amprenta, personalitatea noastră, autenticitatea noastră și vom folosi la maxim timpul care îl câștigăm din cauza AI-ului, că acum îl câștigi, cum și tu, pac, rapid, îți scanează tot, îți rezumă tot, îți face multe lucruri ce altfel ai sta multe ore. Noi avem vreme să citim, avem vreme să aprofundăm lucrurile, avem vreme să ne întărim în relația cu Dumnezeu, și despre asta e vorba. Că practic putem, am un prieten care zice super fain, cititul plus AI-ul de acum înainte trebuie să fie love. Fiindcă odată și când citești și îți vin idei, cauzi rapid informații extra. Extra, ca să ți le sedimentezi și să le clarifici, știi? Să nu numai așa că ai o idee și rămâne așa o idee, ci să înțelegi fenomenul care se întâmplă, te ajută foarte simplu și direct. Pac, eu totdeauna stau instant când citesc ceva, folosesc instantaneu să pot lucrul respectiv, să știu categoric de acum înainte, să știu fenomenul, să înțeleg fenomenul. Așa, plus îți ajută ție să câștigi timp. Foarte mult. Aia una mână. Doi la mână, trebuie să înțelegem cu toții că AI-ul e un amplificator al personalității noastre, al bazei care o avem noi pusă ai celor 7 ani de acasă. Și practic, dacă noi în copiii noștri, dacă noi în educația noastră și
în pornirile noastre nu sunt pozitive, nu sunt pe o fundație adevărată, o să amplificăm un dezastru și va fi un mare haos. Adică tu când un haos îl amplifici, ăla este un mare haos. Nu este, ai de mine cu AI-ul, o să iasă dintr-un lucru șubred un lucru super puternic. Nu. Dintr-un lucru puternic, repede pui 100 de etaje pe o fundație puternică. Niciodată pe o mlaștine, dacă tu vii cu un zgârie nor, nu o să se întâmple nimic ca wow. Că o să se ducă în fundul nisipurilor mișcătoare. Deci prima dată trebuie să fim super atenți, să clădim totul și să amplificăm totul pe lucruri sănătoase. Aia e miezul. Și atunci, da, ne ajută să evoluăm mult mai repede, ne ajută să avansăm mult mai repede, ne ajută să facem lucruri la prețuri mult mai accesibile, într-un timp record. Dar tot omul își pune amprenta, tot omul e în conexiune cu Dumnezeu, tot omul are viziunile, tot omul transmite emoțiile. Niciodată, cât trăim noi, eu dau un scris că nici pe mine, nici pe tine nu o să ne poată înlocui să răspundă la orice întrebare AI-ul, decât AI-ul va răspunde cum e acum, cu burtologie multă și demagogie, adică oamenii care își pun o mască și joacă un rol când ies în față și spun nu din experiența lor, că din ce-or auzit și ce-or citit și de cele mai multe ori vorbesc despre vreme și lemne, oamenii ăia, clar AI-ul o să le facă concurență. Le face concurență. Dar un om care vorbește din inima lui, din experiența lui, din trăirea lui, care nu și-a scris nimic și nu știe nimic ce vrea să spună, numai ce pune Dumnezeu pe limbă să zică aia zice, este imposibil. Frate. Conexiunea cu Creatorul. Nu are cum cineva să ne-o fure aia vreodată. Și stați chill. Deci noi suntem safe, dragilor, noi, și vreau să cred că și voi, cei care ne urmăriți. Darius, ca de fiecare dată, conversația cu tine, dialogul, este o sursă reală de idei, de inspirații, de acțiuni imediate și aici mă refer în primul și în primul rând la relația pe care o avem sau merită sau trebuie să o avem cu cei mai tineri sau cu cei din preajmă, nu neapărat, și mă refer aici la moderarea sau la o folosire a canalelor, nu doar de social media, dar a tehnologiei cu măsură și cu responsabilitate, iată, și să ne bucurăm mai mult de relațiile cu cei dragi, cu oameni faini. Îți doresc mult succes la Family Fest, la cel mai fain festival dedicat familiilor, dar și la tot Anul ăsta vin neapărat, că n-am de ales. Altfel, tu cred că îmi știi număr de telefon din telefon. N-am de ales. Deci, vin. Ne vedem acolo. Ți-am explicat. Fără să trăiești lucrurile, fără să le simți. Care e perioada, încă o dată, pentru ce? 31 iulie, 2 august. Deci, 31 iulie, 2 august, ce să vezi că numai bine sunt în zonă. Și va fi pentru prima dată Bahamen cu Who Let the Dogs Out în Europa, va fi Kaoma cu Lambada, va fi Boney M cu The Rivers of Babylon, va fi... Și amul la final, dacă nu zicem, ne vedem la Family Fest. Piesa și o să facă frenezie, Fantomel, știi piesa aia cu Dame un gâr? Da. Asta, cea mai, gândiți-vă, au bătut toate recordurile din toate timpurile, pe toate billboardurile, pe toate treburile, din toate punctele de vedere, acum 9 luni au bătut, deci practic e super fresh treaba și va face frenezie pe scenă și îi cu logodnica lui care și cântă, deci va fi un moment senzațional. Apropo de Omerit, ăsta care e cu Who Let the Dogs Out, acum se reinventează și va cânta așa cu orchestre, cu minuni,
o super prezență scenică, are pătrățele fetelor, e un negru din ăla Vero și știți voi cum e că once you got, sau cum e, black, never. Nu știu. Nici eu nu știu, dar trebuie să testați, să vedeți. Va face frenezie și voi începe festivalul cu Părintele Ioana Vasile de aici, din București, și ne va binecuvânta pe toți. După aia va urca pe scenă Dorian Popa, Mircea Bravo, Teo Zeciu, Cafeluță, Bisoi și cu mine, și vom face un fel de influencerii au talent, așa, fiecare la ce se pricepe mai bine și o să fie așa o chestie senzațională, combinată cu un fel de surprize și cu Mircea Bravo. Așa și la fiecare o să-i fac o surpriză și aduc pe cineva super drag de care nu știu nici ei și facem așa o combinație între surprize și românii au talent, așa o super frenezie. Și după aia va fi și Rareș cu Cel mai fericit de pe pământ, Brenciu, și pentru copii, că acum dacă Părinții sunt asigurați. Asigurați, așa. Familia Melimi, Gașca Zurli, Iuliana Beregoi, Alina Sorescu și mulți alții, mega acrobați. Și știi ce e cel mai interesant? Gândește-te că acum, dacă își cumpără în următoarele 2 săptămâni, îi iese la preț 3 zile, cam cu 95 de lei per zi. Deci, practic, tu gândește-te că noi mergem acum la un spectacol de acrobați cu 500 de lei și eu am în fiecare zi cu acrobați care sunt implicați în proiectele astea. Evenimentele? Exact, care sunt cu 500 de lei. Și acolo ai program de la 10 dimineața până la 12 noaptea, în continuu de activități peste activități, de face painting, de toate gratuite, topogane de toate felurile și dimensiunile gratuite și incluse, distracție, concerte la 95 de lei și lumea mai stă pe gânduri. Nu stă pe gânduri, mai ales cei care ne urmăresc.